Încep ca să mă unde dispărem. Încep ca să mă tem. Și apropo, TikTok-ul meu se numește Unde dispărem. Eric Mezei Eric Hacker. Acolo sus, așa se numește TikTok-ul meu. Și să vă arăt din nou acum melodia. Unde dispărem. Asta este TikTok-ul meu, Eric Copt. Mi-am pus melodia și Unde dispărem. Încep ca să mă tem. Unde dispărem. Încep ca să mă tem. Lasă-mi inima. Te rog, nu pleca. Ea mereu îmi spunea iubirea va dispărea. Vreau ca să îți arăt tot. Și acum se încheie. Eu am pus vocea lui, de aia este așa și piesa e și fain. Încep ca să mă tem. Unde dispărem. Încep ca să mă tem. Lasă-mi inima. Te rog, nu pleca. Ea mereu îmi spunea iubirea va dispărea. Vreau ca să îți arăt tot. Și de aici este așa. Ok, v-am arătat și meu. Și pe aici mai multe TikTok-uri, dar le vedeți voi. Așa că, pa, pa!